atunci la concursuri naționale, internaționale. Mă gândeam să fiu bună, să fac din ce în ce mai bine, să progresez. Noi am stat la cămin, aveam regim de cantonament. Ne mai jucam, ne mai băteam cu pernele. Cel mai mult ne plăcea să ne jucăm imitând gimnaste. Eu o imitam pe Olga Corput, că aveam mobilitate. Ne distram. Joaca s-a transformat repede în performanță și a început să curgă medaliile. În momentul în care ești acolo și îți cântă imnul, Ce simți? îți vin lacrimi în ochi așa, instantaneu. Simți că a meritat toată munca ta. A venit însă momentul calificării pentru Olimpiada de la Montreal. O secundă de ezitare a spulberat însă cel mai mare vis. Greșeala a fost că atunci când am ratat la vârnă, care v-am spus că era aparatul meu foarte vârna și solo, pentru că evoluasem foarte neașteptat de bine la sărituri și la paralele, m-am relaxat prea devreme și nu m-am mai putut concentra. Fetele au fost mai bune decât mine. Ele n-au ratat, s-au dus acolo pe merit. De reproșat nu mi-am reproșat, pentru că nu aveam încrâncenare așa, să fiu invidioasă. Îmi părea rău că nu sunt în America cu ele. Ăsta a fost regretul meu, că nu eram și eu cu ele acolo. Doar o promisiune făcută în camera de cămin a mai alinat suferința. Seara ne-am adunat în cameră, Bela ne-a spus care fetițe s-au calificat, care nu. Mi-a zis și la tate, din păcate tu nu mergi cu noi. Am început să plângem, eu mai tare decât ele, că eu eram în cauză. Și atunci Nadia a venit la mine, m-a luat în brațe și mi-a zis, știi, nu mai plânge, că eu când o să mă fac mare o să te ajut să vezi America. Că visul nostru, din momentul în care am fost selecționate în lot olimpic, asta era, să mergem toate la Olimpiadă în America. Nu știam noi că nu știam. Tot America este și Canada. Asta a zis, era visul nostru, să mergem toate în America. Eu nu m-am dus cu ele. Iuliana a văzut la televizor momentul în care prietena ei de suflet a scris istorie. Momentul în care tabela a arătat primele 10 din istoria gimnasticii mondiale. Nu a bănuit însă atunci că promisiunea Nadiei va deveni realitate, mai ales într-un moment crucial. La un moment dat am fost diagnosticată cu cancer, m-am operat, m-am tratat, dar rănile trupești au trecut, rămân cele sufletești. E greu să te uiți în ochii celor din jur, a familiei, a soțului, a copiilor, să vezi tristețe tot timpul. De ziua mea m-am trezit cu un telefon, am rămas fără cuvinte, nu mă așteptam, pentru că noi nu am mai ținut relația. Ea a plecat în America, n-am comunicat, îmi trimitea din când în când câte o vedere, nu spuneam, am să te caut când vin în țară. 2 luni avea Dylan. Zic, tu ai bebe mic, eu sunt în situația în care sunt, nu pot să vin acum, nu mă simt bine, nu mă simt în stare. Dacă revin, dar în mine, în sufletul meu, să văd și eu America, și-a adus aminte de mine. În ianuarie m-am trezit cu telefon de la ea, zice, vezi că pe 8 ianuarie pleci. Unde plec? Păi ți-am trimis invitație la ambasadă, ți-am trimis invitație ție și ți-am luat bilete. Vii la mine. Mi-a schimbat viața, nu că m-a ajutat, m-a scos. Știți cum, când m-am întors, în primul an când am fost, când m-am întors acasă, ai mei au zis, zice, mama, dar tu ai întâlnit cu 10 ani. Eu am venit alt om. În fiecare an, după sărbătorile de iarnă, Nadia îmi trimitea invitații și bilete de avion și mă duceam la ea. Da. L-ați văzut pe Dylan crescând? L-am văzut pe Dylan crescând, chiar pentru că petreceam mult timp împreună, am încercat să-l învățăm românește. Așa a cunoscut actori mari de la Hollywood, printre care și Robin Williams, cu puțin timp înainte să se stingă din viață. Toate acele amintiri sunt vii în mintea ei, însă nimic nu se compară cu amintirile din lotul de gimnastică. Aici sunt eu și aici este Nadia, la cred că 6-7 ani. Fetiță cu fundiță. Aici e după primul nostru titlu cu echipa. Ne-am și numit echipa de aur.
aici. Asta a fost lotul de la Onești. Iuliana Roman a rămas în Onești, unde și-a întemeiat o frumoasă familie. Imediat ce a renunțat la gimnastică, a adus României medalii de aur la dansuri populare. Gândul i-a rămas însă la Onești și la momentele de neuitat de la competițiile internaționale. Ați urmărit un reportaj realizat de colegii noștri Nadina Câmpean și Mihai Dină. Iată acum și mesajul Nadiei Comăneci pentru prietena ei de suflet, Iuliana Roman. La mulți ani România, la mulți ani, dragi români! Astăzi este 1 decembrie, o zi de sărbătoare pentru toți românii din întreaga lume. Să fie sănătate, bunătate și generozitate, oriunde ne aflăm în lume. Am fost și vom rămâne mereu români. La mulți ani! Da, o bucurie imensă, ori de câte ori o revedem pe Nadia. Mergem acum mai departe de la